Am revenit alături de dumneavoastră, dragii mei, împreună cu domnul Mălit Bot, redactor șef Adevărul de Seară din Timișoara. Haideți să vedem, de-abia s-au încheiat concursurile pentru manageriatul celor patru spitale din Timișoara. Tot felul de discuții pe margine, mai multe discuții pe margine decât ceea ce s-a transmis oficial. Să le spunem cum a privit Adevărul și cum a privit colegii. Da, în general, Adevărul în general acest fenomen. În general, aici vorbim, în particular, noi cam evităm să ne ocupăm de subiectele care vizează schimbări de funcții de conducere ale unor personaje, pentru că atunci când am făcut și când facem în fiecare zi ședința de redacție la Adevărul de Seară și gândim sumarul din ziua respectivă, gândim tot timpul din perspectiva cititorului. Cum îl afectează pe cititor sau cum nu îl afectează o chestiune punctuală sau alta? Eu cred că pe cititor nu-l interesează atât de mult dacă Popescu sau Ionescu este director într-un spital, îl interesează dacă are acolo servicii medicale decente sau nu. Desigur că de persoana managerului depinde, poate, într-o măsură mai mare sau mai mică, un anumit nivel de calitate într-o unitate, sanitară. Ca fenomen, însă, aici este de discutat ceva foarte, foarte grav, ce ține și de șefiile spitalelor, și de șefiile școlilor, și de șefiile altor instituții publice, care n-au nicio legătură, unde se întâmplă niște lucruri care n-au nicio legătură cu politica. Și cu toate acestea, de câte ori se schimbă puterea, care parcă nu au nicio legătură cu politica. Care parc sau n-ar trebui să aibă. Ce legătură ar trebui să aibă un spital? E limpede. Ce legătură ar trebui să aibă un spital cu un partid politic sau altul? Sau o școală? Este inadmisibil să se schimbe directorul de spitale sau de școli de câte ori se schimbă puterea politică în această țară. Așa se schimbă. Așa în, în modul ăsta noi nu vom avansa niciodată și în modul ăsta niciodată oameni cu competențe nu vor ajunge să conducă instituții și să facă treabă. Nu se poate, stă un om 2-3 ani de zile, 4 ani, e schimbat, se judecă, îl reîncadrează, avem doi directori pe aceeași funcție. Directorul de la Spitalul de Copii, am scris în Adevărul de Seară, pentru că era un caz total inedit, s-a dat el pe el însuși în judecată. El în calitate de membru de sindicat, se judeca cu el în calitate de director, a câștigat procesul cu el însuși. Deci se întâmplă niște situații... O strategie ca să poată... Se întâmplă niște situații total aberante. Și oamenii ăștia se ocupă mai mult cu treburile astea decât cu administrarea serviciului pentru care ei sunt acolo. Ăsta este unul dintre fenomenele care, în opinia mea, au afectat grav la nivelul Timișoarei și pe plan național, au afectat grav calitatea unor servicii vitale într-o țară. Cum este educația, cum este sănătatea, două servicii publice vitale, au fost total afectate și total perturbate de implicarea politicului în aceste activități și de nevoia de a da ciolan, de a da ciolan, că despre asta e vorba, de a da ciolan membrilor de partid. Pe cum altfel ar fi, am trăit într-o normalitate, ceea ce nu prea e firesc în țara noastră. În baia de negativitate în care ne scăldăm zilnic, spiritul critic încetează să mai fie o virtute. Andrei Pleșu. Devine o boală, aproape că e mai bună credulitatea. Prizat în supradoză, spiritul critic blochează înțelegerea, stimulează proasta dispoziția și inhibă instinctul participării la viața comunitară. Hai să zic eu cu partea asta, am zis prizat în supradoză, sunt 100% de acord. Ce credeți că a vrut să spună Andrei Pleșu aici? Că aproape că e mai bună credulitate, adică mai bine tac și nu mai zic nimic, văd toate porcăriile, mizerile care se întâmplă în jurul meu și tac, nu le mai spun, sau totuși trebuie să continui să le spun fără să îmi fac aici un ideal în viață din a critica sunt cu două obstinație tipuri, pe cineva. Sunt două tipuri de atitudine, de reacție umană în fața unui lucru anormal și nefiresc. Un tip de atitudine este cel al persoane care se revoltă, exprimă această revoltă și încearcă să facă atât cât îi stă în puteri să schimbe acea situație anormală și alt tip de reacție este al persoanei care se gândește, n-ar rost să mă complic, îmi văd da, eu se implata de, Domnului, da. Îmi văd eu de treaba mea și
poate nici nu mă afectează așa de mult, sau oricum pot să trăiesc cu asta, că dacă nu mă ucide, mă întărești. Poate că am făcut prea mult în ultimii 20 de ani lucrul acesta, noi, românii, vorbesc. Nu, am ajuns în situația aceasta. Românii au ieșit, deci românii... Că nu prea suntem... Românii au fost ani de zile sub regimul comunist, au fost ținuți în întuneric și în minciună și au fost aduși la stadiul de a fi foarte naivi și am ieșit în 90 cu un popor, cu o națiune foarte naivă, extrem de naivă, care a fost manipulată by the book, a fost manipulată în cel mai securistic și caghebist mod posibil și acea manipulare s-a făcut strict pentru controlul puterii în această țară. Unii s-au iluzionat că manipulează și că dețin puterea politică, în timp ce alții au controlat pe la spate și au preluat puterea economică. Pentru că ăsta era scopul, de fapt. Mi-aduc aminte că îmi povestea un ofițer de securitate în vârstă pe care l-am cunoscut în perioada studenției, care a murit între timp de cancer. Îmi povestea că imediat după 90 a fost o întâlnire la sediul securității și... A fost un fel de discuție în care s-au sfătuit între ei cum să deschidă firme, cum să facă afaceri, cum să înceapă să controleze economic ceea ce va urma. Și dacă stăm să ne uităm un pic în top 300 capital, să ne uităm un pic la oamenii care au făcut averi foarte mari în această țară, vom găsi foarte mulți, foarte mulți oameni din zona fostelor servicii secrete sau fie din zona de activitate sau din zona de respectivă de influență. În timp ce cineva la Palatul Cotroceni și-a făcut iluzia că deține puterea politică și că poate să mențină România un socialism cu față umană și că nobilele idealuri ale comunismului pot fi salvate, băieții deștepți din spate au construit România capitalistă. Din păcate, în 20 și ceva de ani, clasa politică nu s-a îmbunătățit în țara asta. Nu s-a îmbunătățit. S-a stricat și mai mult. Puțini oameni care erau idealiști și care aveau o oarecare statură morală, unii au dispărut dintre ei, alții s-au dovedit a fi ceva ce nu credeam că vom putea să vedem despre ei. Avem la Timișoara un exemplu, am spus-o de zeci de ori, mă refer la primarul orașului. Alții pur și simplu au dispărut, s-au retras în lehamite. Din păcate, lucrurile nu s-au schimbat în politică și reacția românilor la situația asta este cea mai nepotrivită posibilă. Auzeam la ultimele alegeri, era chiar un curent de opinie și printre oameni care sunt formatori de opinie în presa din București și la Timișoara era acest curent de opinie, trebuie să nu mergem să votăm și să-i pedepsim și să dăm dovadă de absenteism și să le arătăm că nu ne pasă de ei. Greșit. Greșit. În momentul în care le arăți că nu-ți pasă de ei, ei își vor face de cap și mai mult, vor împărți ciolanul tot între ei, exact cum l-au împărțit până acum, și nimic nu se va schimba în bine. Lucrurile se vor schimba și mai în rău. Ce poate face presa mai mult decât face atunci când face bine, că mai face presa și prostii, dacă are puterea să recunoască, atunci chiar ar trebui ridicată părerea, dacă nu, mai trebuie criticată la fel, așa cum sunt criticați alții sau alte instituții. Ce poate face presa mai mult decât să relateze, practic, ceea ce se întâmplă și atunci că avem cazuri și chiar v-aș ruga să-l mai amintiți din aceste cazuri, când avem cazuri când, iată, ți se spune franc, deci tu nu mai vii la mine aici, că numai așa am hotărât eu. Tu nu mai vii la mine, că așa am hotărât eu. De mâine nu mai ai voie să-ți vin ziarul, de mâine nu mai ai voie să te vezi în nu știu ce cartier din Timișoara, lucru care mie mi se pare, sau din România, care mi se pare... Eu nu știu... extrem de grav și care cred că trebuie amintit ori de câte ori. Eu nu știu ce poate face presa în general și dacă aud pe cineva că dă soluții generale cu privire la un fenomen, nu îl cred, pentru că nu așa se găsește soluții. Eu știu însă ce cred că poate face fiecare jurnalist în parte, dacă este jurnalist adevărat și poartă această etichetă pentru că el crede în niște idealuri și niște principii și crede într-o meserie, și fiecare ziar în parte. Ar trebui să facă exact ceea ce am făcut eu în momentul în care primarul Ciuhandu mi-a interzis accesul în primărie, mi-am văzut de anchetele mele în continuare, l-am dat în judecată, l-am chemat la instanță, l-a obligat instanța să dea acreditarea înapoi, l-a obligat să-mi plătească daune morale și în continuare eu mi-am văzut de meseria mea și atunci când a fost...